Salutări, salutări, ce faceți? Cum sunteți? Sper că aveți o zi excelentă. Pentru cei care nu mă cunoașteți, eu sunt Cristina Vădăstreanu, sunt mama a doi copii, iar de 3 ani dezvolt o afacere în network marketing. Și despre asta vreau să vorbesc astăzi, pentru că în toți acești 3 ani am întâlnit foarte multe persoane care sunt dezinformate despre ceea ce înseamnă această industrie și ceea ce înseamnă să dezvolți această activitate, acest model de afacere la nivel profesionist. Și așa eram și eu în urmă cu 3 ani, să știți. Nici eu nu aveam foarte multe cunoștințe despre acest domeniu. Ce știam erau așa informații din auzite, de la prieteni, de la vecini și așa mai departe. Și acest lucru pot spune că a fost în defavoarea mea, pentru că poate dacă aș fi avut informații, aș fi luat decizii mult mai devreme. Însă niciodată nu este prea târziu, așa că am ales să mă informez în urmă cu 3 ani despre ceea ce înseamnă să faci această afacere profesionist și am ales să mă documentez și să mă informez de la oameni care dezvoltă acest model de afacere, care au succes în acest tip de afacere și de la oameni care poate nu neapărat dezvoltă acest model de afacere, însă sunt oameni de afaceri de succes, de genul lui Robert Kiyosaki, Jim Rohn și așa mai departe. Ei bine, acesta este motivul pentru care voi porni o serie de videouri scurte, pastile de informare, cum le-am spus, în care îmi doresc să vin cu scurte informații despre cele mai întâlnite obiecții și mituri pe care le-am întâlnit de când dezvolt această afacere și să le demontez unul câte unul, fie că sunt legate de ceea ce înseamnă această industrie, fie că sunt legate de încrederea în sine atunci când vrei să dezvolți această afacere. Și începem chiar de azi, iar mitul numărul 1 pe care și cel mai des auzit este acela că este o schemă piramidală. Ei bine, nu înțelegeam la început la ce se referă persoanele când spun este o schemă piramidală. Însă, întrebându-le, dar ce înțelegi prin asta? Mi-am dat seama că foarte multe persoane înțeleg prin asta că ar fi ceva ilegal. Ei bine, credeți, acum am eu o întrebare pentru voi. Credeți că dacă companiile de network marketing și-ar desfășura o activitate ilegală, ar putea să activeze în peste 160 de țări, cum este compania cu care eu sunt parteneră, să fie pe piață de 40 de ani și să se supună legilor fiecărei țări în care există? Cu siguranță nu. Pentru că, într-adevăr, acele scheme piramidale sunt ilegale, dar au fost de mult timp condamnate și desființate. Și un exemplu de schemă piramidală este cea pe care o cunoaștem noi aici în România și de care am auzit, este de genul Caritas. Ei bine, nu. Companiile de network marketing nu sunt scheme piramidale. O să dezvoltăm mai mult subiectul ăsta în următoarele videouri. Și nu își dezvoltă activitatea în mod ilegal, pentru că ar fi posibil să reziste pe piață atâta timp și să activeze în atâtea țări. Deci acesta a fost mitul numărul 1. O să revin în curând cu mitul numărul 2. Vă urez o zi extraordinară! La revedere!